ies un set cum așa să v-am zis că o să fac controle de la B8 și acum o să o fac. Eu să pic deja ce mi-a dat ceva. Mi-a dat ceva aici. Mi-a dat skin-ul să-mi pun capul, să-mi pun. Nu o să pun nimica. Adică dacă sau ceva pe fundal este meu Daniel, nu trebuie să dați lui un like. Se face că s-a spart drumulețul meu, să spun așa. Și am picat. Să te aici mi se spate, nu-mi place să construiesc, adică se spate și iar am picat. Se pare că-s bun să mergi pe Minecraft, sunt foarte bun. Și în primul videoclipul meu am făcut tot așa, mi s-a întâmplat chestia asta. Mi-am făcut drumul mai mare ca să mi se... Ce noroc am, tocmai ce am aterizat și am picat. Sunt bun. Nu vă spargem, că asta s-a vedea. Ce-o făcut? Da, și ce să facem? Să aici mai m-am jucat cu el, dar ce să mă lăsesc să fac? Mi-a dat animale. O monstru, nu știu. Nu știu, adică nu știu. Nu știu, opa, armuriță, iarăși, încă o sabie. Ce am cu el? Încă o sabie, parcă. Încă o sabie. Ce face catană? Ce-i asta? Ce-i asta? Ce-i asta? Ce-i din Nether sau din End? Cred că din Nether sau din End. Nu știu. Ce-i asta? Am 3 săbițe, dar am 3 săbii și susține astea nu trebuie pentru că nu trebuie, adică lasă să-mi folosească. A trecut 2. Deci uitați în ce a fost prins în apă transparent. În transparent a fost. Ce noroc am avut că m-a dus apa. Numai până aici m-a dus apa. Nu cred. Deci i-am zis la prietenul meu câte minute are videoclipul că el e mai începător, bine, nu știu, nici eu nu fac de mult. Dar nu știu mai bine ce pot să bine, mă dau mare, că snac, mai bine, nu mă dau mare. Fac chestia. Dacă nu ia de ea. Opa, ce mi-a dat aici, ce mi-a dat aici. Un ternacăp de diamant, dar mai am unul. Și stai să vă zic. Pe canalul ăsta să facem mult. Art. Asta nu eu le am să de deloc. Mi-a picat art. Opa, un TNT. Ce fain ar fi să-l distrug.
mi-a dat lavă, ce mi-a dat am luat foc. Nu cred. Am murit. Nu se poate, am murit. Videoclipul ăsta nu o să-l fac lung. Nu să-l fac lung sau nu să-l fac. Am picat. Iată. Am picat de vreo 3 ori în acest videoclip ăsta o să fie lung. O să fie, cred că de 10 minute, nu să fie. Pe mine nu plac tipii care se uită la videoclip și nu dau like. Nici mai te uiți la videoclip atunci. La videoclip dai și un like, că nu se întâmplă nimic că nu dai un like. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. Nu uitați să dați like. Mai am un cont mare, bine, nu chiar mare, de 11 abonați, nu, de 12 abonați. 12 abonați le am. De la salam de 8 abonați. Și vă rog dați un like. Vă rog dați un like. Să postez, cred că mi-am făcut canalul ieri, aseară mi-am făcut canalul și am postat. Am picat fix prin gaura aia. Am picat, dar cred că o să fie, dacă să mai mor, cred că o să fie, eu fi postat de 10 minute, dacă nu să, așa am făcut mai dat. Cred că o să fie de 10 minute, pentru că dacă nu să mor, să nu mai mor. Sperăm. Ce ziceam? Din greșeală am picat, nu? Am dus încolo și am picat. Am murit, cred că de vreo 6 ori. Și nu mai vreau să mor. Nu mai vreau să mor. Să sperăm că nu mor. Da, lava asta un pic ciudat, lava asta, că lava pe mea. Nisip. Nisipul ăsta. Am murit, sigur o să fie de 10 minute. Să fie de mai mult. Sunt sigur o să fie. Ce ziceam? Cred că fie de 10 minute. Da, tot ce ziceam. Tomor, m-am săturat. Și voi v-ați săturat. Uite să mi-a dat noastră. Pentru că am murit câte blocuri. Ia să ziceam. Da, nu o să fie de 10 minute. 8, something. Gata, am gătat. Sărim prin chestia și... De foarte multe, nu?
La revedere, comand. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, să-i dați și la Daniel Lu, ca să like, pe YouTube. La revedere!